Capitală va lucra în folosul cetățenilor. Salut echipa câștigătoare la alegerile din 5 iunie 2016. Gabriela Fira, primar general, Gabriel Mutu, primar la 6, Daniel Tudorache la 1, Mihai Toader la 2, Robert Negoiță la 3, Daniel Băluță la 4 și cu mine la sectorul 5. Suntem oameni care vor să facă treabă pentru oameni. Facem parcuri între blocuri ca să poată juca copiii noștri aproape de casă. Dacă acolo unde este un loc Virana astăzi plin de gunoi, facem un loc de joacă pentru copii sau un parc, nimeni nu va mai arunca gunoi acolo. Viziunea București 2030 este proiectul candidatului PMP la Primăria Capitalei, Robert Turcescu. El spune că nu se prezintă în fața bucureștenilor cu o promisiune, ci cu... So very special. Fac parte și eu și colegii mei. În fața alegătorilor cu o echipă tânără și eficientă, spune președintele formațiunii Valeriu Steriu. Prezent la Târgoviște, la lansarea candidaților UNPR, el a spus că aceștia vor obține